3 puncte. Dreapta lui. Acolo, poftim. Bravo, continuă, David. Nu este. Bravo. La loc, așa. Hai să văd care iese. Care iese? Da. Repede. Dar nu-ți mai zic eu. Hai, Eric. Bravo. Sebi, careu. Vlade, careu. Și. Hai după el. Nu mai opri! Eric! Nu mă zici care stânga-dreapta, nu mai opri! Tu recuperezi, Eric! Alex, haide! Dreptul! Bravo! Așteaptă. David, la aproape de Alex! Hai la pas. Sebi, cu Sebi repede, te întorci. Hai Sebi. Mai atent. Mai atent. Hei, vezi, ai spațiu să stai pe acolo dacă nu găsești altă soluție. David, pleacă Eric. Mișcă-te. Bravo. Și hai să recuperezi acolo. Nu amândoi. Cu fața. Du-te, du-te. Calm. Hai. Sus, hai Sebi. Mingea jos. Ia-o pas. Bravo, David. Al bate. Alo. Mai conectai. Mai conectează, da? Indirect, da? Eric, nu blochează centru. Atât. Dacă joacă, atunci te duci. Hai, David, primul. Bravo. Pleacă, Eric. Da, 1-2. Nu-i nimic. Hai să recuperezi. Da, Sebi, te uiți. Bravo. Și. Hai, dăm atenție. Joacă, hai Sebi. Și. Hai Sebi. Mai dă. Sebi. Doar o faci cu stângul. Coboară David din partea cealaltă locului Alex. Atacă Alex. Fața porții. Bravo. Sus, Vlade nu acolo, Vlade! Eric, în fața adversarului, Eric! Și! Bravo! Și deschide să poți să primești! Stânga ta! Așa! Bine! Bravo, cu ea! Bravo! Te întorci! Și! Vezi că pleacă! Perfect!
termină! Bravo, Haide, David. nu ieși. Bravo, așa, Matei. Bravo. Se vii mai sus. David, nu-i nimic, dacă crezi că nu-ți iese, lasă să ia Singur! Mai repede. Și! Te mai aproape, Eric, mai aproape. Mișcă-te. Vlad, să nu plece. Ia vină, Matei. Bravo, Sebi, dă! Nu se întoarce. Bravo, Matei. Bravo, înapoi, foarte bine. Bravo. Continuă! Hai să recuperezi acum, reacție! Bravo! Mai te opri, Sebi. Bagă până la cap. David, poziția care e un tău? Da, dar mai aproape de Alex. Chide linia aia de pasare, să joace printre voi. Hai, Vlade! Haide, Vlad! Pe jos! Bravo! Nu mai simta, nu o să treacă niciodată. E greu să treacă, crede-mă. Vlade, așa stai! Bravo! Bine găsit acum spațiu, Eric, bine ai plecat, bravo! Haide, David, lasă-o nu știu, partea cealaltă. Lasă-i vizual, Da, urcă! Da, continuă! Așa! Du-te, Sebi! Bine! Coboară! David, păi l-ai văzut, de ce nu e dat mai devreme? Ține de minge, nu pierzi! Sus! Da, Vlad! Coboară, David! Ia și bate, Vlad! David! Repede! Și una, două! David, ține de minge, nu pierzi! Bravo! Bravo, Sebi, și! Foarte bine! Du-te! Da, nimic, sus! Da, Sebi! Da! Bravo, mă! Încă da! Nu-i nimic! Bravo! Haide, hai mai sus! Hai, David, pune presiune! Cere, mă, Eric! Bun! Bravo! David, urchează aici. David! Eric! Eric, respiră! Da. Urc! Continuă! Singur! Bravo! Nu-i nimic! David! Coboară aproape de Alex! Și! Hai, David! Păi hai să ne apărăm, să ne luăm poziția defensivă! Nu mai sta lângă om! Ia-o pe prieteni aproape de Alex! Și acum e! Hai, David!
scăpat de ea. Repede, repede. Eric. Și... Bravo! Dă-i! Da. Bravo, în față! Joacă în față! Bravo, Sebi, joacă până la capăt, până la capăt. Apăr. Hai la pas, Sebi, către el, Sebi, către el, dă-i! Și... Sebi, nu mai a scăpat de ea, filtrează puțin mingea. Și... Bravo, Silva! Haideți, mai. Duci în margine, în loc să-ți deschidi unghiul, să ai tot terenul ăsta. David! David, la mine, Alex, la mine! Edi, dreapta, Edi! David, la mine! Mai sus, Damian, mai sus, mai sus, mai sus. Așteaptă, așteaptă. Hai la pas, Damian, Damian. Bravo, urcă. Damian, vină la pas, e în față. Da, Sebi. Bravo. Mai sus acolo. Sigur, Călin! Sigur, accelerează! Edi, Matei, rămâi unde te duci tu! Joacă voi doi, hai! Dreapta, Edi, în poziția aproape de numărul 7. Spatele lui, vin și iau față. Lasă-o să iasă! Bate Edi Matei! Edi Matei, lasă să bată! Hai că ai răbdare să-și ia distanță! Dă-i-o, Eric! Atent, atent! Edi, ai răbdare să-și ia distanță! Edi! Deschide mai mult! Căline, păi n-ai voie în care, unde poți să primești? Stai mai larg! Haide, pleacă! Că n-am voie să primesc un careu, tu dai din careu. Da? Bravo! Nu-i nimic. Lasă-o că iese. Retrage-te, Călin. Călin e cu Edi Șerban. Călin, lasă-l pe ăla. Lucrează centru, aici să nu joace. Atât. Atât, rămâi pe loc. Mai în dreapta. Și ai fața. Ia-i fața. Haide! Bravo! Roșu bate! Edi! Urcă! O recuperezi, Eric! Bravo, Edi! Foarte bine la fața! Bravo! Rămâi sus, Eric! Eric! Dreptul! Haide! Și! Ușor! Bine? Ridică brațele și bine. Stai. Deschide gura, respiri. Respirăm, da? Damian, mai puțin. Călin, închează el. Eduard, ia-ți-o. Spatele lui, stai să țină piept. Rămâi pe loc. Ei, mișcă-te, Vladu, mișcă-te. Hai, bravo. Lasă-mă să iasă. Bate, Edi. Vei, nu mai bate, tu lasă pe Edi, bate să bată. Și! Dingo! Bravo, Eric! Foarte bine! Eric! Să-l și cu
Haide, dai-o! Pleacă Căline în față! Edi, nu ai voie să joci mai tare! Păi unde o dai? Primo! Eric, hai un pic Căline. Hai răbdare să intre David. Haide Căline, haide Căline! Roșu bate. Era afară, copii. De aceea știe să degeaba. Primul lăsat să ia ajutat un pic acolo. Edi rămâi în spate din ce face. Nici de acolo. Ieși tu, Edi, vino spre mine, Edi, vino spre mine! Hai, Ștefan, cere, Ștefan! Edi! Hai, David! Hai, David! Primul! Ei, nu vine mingea la tine dacă o aștepți! Sus, Damian! Bravo, continui! Foarte Hai, bine, Filip, totul pe el! singur! Nu lași! Nu lași! Lasă mingea! Hai, Edi Matei! Edi Matei! Edi Matei, du-te la Aici, locul aici. tău! Edi Matei, e fault aici, du-te la locul tău! Aici a fost fault, aici. Păi tu bați, mă, de aici! Ia alb, aia și bate. Pleacă Căline, că sunteți doi, Edi Matei! Ia vezi, David! Joacă! Fii, mă, David! Mai departe, David! Mai departe, David! Și pleacă! Bate, David! Stef, la... Edi, în careu, Călin, urmărește în careu, respingerea portarului. Bravo! Sunteți amândoi pe aceeași parte. Damian, stă lângă om! Hai, Ștef, bate. David, stai lângă bar, lângă bar. Acolo. Ștef, David, mai, atât, atât. Bravo. Bravo, Ștef. Recuperează. Continuă, Edi. Continuă și... Bravo! Bravo. Bravo, Edi! Haide, joacă! Da, David, recuperezi acolo. Lasă-o! Hai, Damian! Hai, Damian! Ține la om! Pleacă, bă, de lângă el, că am să loc liber! Sebi mai în spate! Sebi! Rămâi puțin! Atât! Edi, e fața! E fața, Vlade! Mișcă-te, Vlade, nu pe loc! Stai în fața lui! Bate, Filip, tare! Și! Hai, Sebi, nu pe loc! Fără faul, David. Bate Călin. Mai sus, Vlade! Ține om! Hai răbdare. Nu sare la poziția. Băi, nu așa, Edi, că nu o să-ți o ia imediat. Băi, printre ei. Pleacă, David, de lung de linie, lung de linie. Edi, stai mă larg. Stai larg, adică la marginea cealaltă. Ia vezi acum, poți? Bravo!
Eric? Recuperezi acolo, prea ușor, Eric. Continuă. Eric, hai să recuperezi acolo. Călin, Ceauzi! Nu se poate, că din alta nu. Hai, Sebi. Fața porții, Vlade. Vlad. Sebi. Vlad în fața porții. Că ți-ai făcut-o bine, ți-ai făcut-o. Și. Dați-i-ba. Grăbit. Hai, Sebi, hai, Sebi, hai, Sebi. Bravo, Matei. Sus, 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 sus. Du-te mai aproape, Eric. Mai aproape de el. Mai aproape de el. Și mișcă-te. Da. Repede cu Sebi, Sebi. Hai, Eric. Mișcă-te, Sebi, mișcă-te, Vlade mai mult. Bravo. Vlade, ești prea departe de el, mai încet. Vezi că e cornă, stai în careu, pe cornă, stai în careu. Și... Vezi că bine. Simplu. Hai, Sebi. Bravo. Hai, Eric. Hai, Eric. Pas. Da, bravo, continuă! Continuă! Bravo, David! Blochează pasul! Atât, David! Rămâi pe loc! Mișcă-te, mișcă-te. Călin! Urcă! Și tu, Sebi, nu sta pe loc, Sebi, ajută-l! Așa, Eric! Poftim! Nu-i nimic! Urmărește! Da, Matei. Și, fă-ți-o! Așa stai! Da, Matei, urcă! Urcă! Rămâi acolo, să mai sus, mai sus, mai sus, mai sus! Da! Și, singur! Nu mai vă grăbiți, Sebi! Da! Acum! Bravo, poftim! Hai, hai, Eric. Nu, mai rapid, Eric! Alex, partea cealaltă! O, i-ai dat-o fix adversarului. Tot cu Ștefan, de la capăt! Bravo, Alex! Trage de Călin! Ia-mă, Sebi! Dacă opri Sebi până la capăt, Sebi, nu mai opri până acolo! David! Pasul de Ia și bate! Și fă-ți-o! Una, două, Hai, Eric. Bravo! Și! Bravo, Sebi, așa! Bravo! Hai acolo, atent! Haide! Poziția, David! Recuperează! Bravo, Eric! Bine încercat să te întorci, bravo! Recuperezi! Bravo. Rămâi pe loc, Călin! Hai să mai dăm un gol. Continuă! Și! Continuă, David! Hop! Bravo! Încă o dată! Aproape, Alex! Doi! Hai, Eric! Nu și bate.
Hai Sebi, hai Sebi, hai Vlade! Hai Sebi către el, Sebi către el! Bravo, Eric, bravo. Trage mai repede când vine mingea. Sigur! Ratonezi, ratonezi. Mai în centru, Vlade! Vlade! Mai în careu! Hai, Eric, pleacă. Pleacă aici. Și, hai Sebi! Hai Sebi! Hai, Eric, hai, Eric. Hai, Eric, hai, Eric. În preluare înainte să intre în careu, Eric. Hai, pleacă, că nu oriunde va trebui să facă. Coboară, așa. Vezi, Davide, să nu plece unul. Lasă mingea, Călin. Vino Eric pe centru, blochează centru. Mișcă-te, mișcă-te, Matei, repede, Matei! Acum vine Eric. Și. Aplausul, David. Bravo! Prea ușor. Ratonezi, ratonezi. Car, urcă! Urcă! Urmărește acolo! Hai Sebi! Hai Sebi! Sebi! Mai te grăbi, mă, Sebi, mă! Pleacă. Joacă, joacă! Ce e acum? E am dat de la margine? Nu e luptură liberă. Du-te mai aproape de el, Eric. Mai aproape de el, mai aproape. Și sus, sus, sus! Urcă! Departe, Călin. Ești departe. Vlade, Vlade! Vădut, mingea jos, urcă cu ea! Fără frică! Bravo, Matei, urcă! Bravo! Cu Eric, sigur! Hai sus. Alex, să vedem. Cu Călin. Bravo! Eric, rămâi pe centru și în funcție de unde se duce mingea, te duci atac. Hai, hai, sus. Și, Joacă, Eric, joacă. urcă! Sebi! Când urcă și el, urci tu fără minge. Acum este el. Hai. Luca, Sebi! Da, da, continuă. Da. Bravo, ține de minge. Dacă! Partea cealaltă. Găsește moment. Bravo! Fața, Eric, recuperezi. Hai, David, hai, David. Bravo. Călin, așa, aproape de Alex. Hai aproape de Alex. Atât, și dacă o dă acolo, te duci. Rămâi pe loc. Hai, Sebi! Înainte. Da, continuă. Spate, Matei! Și! Urmărește, acolo! Ia-l, Siva! Hai, David, pleacă. Bun. Și! E faul! Am bate. Era faul! Spate, Matei! Mai aproape, Eric, mai aproape de el. Sebi! Acolo! Acolo! Nu iese! Interior, bagă interior.
Hai la pas, hai la pas, hai la pas. Pleacă, Vlade, mișcă-te, Vlade, mișcă-te. Nu cu mâna, mișcă-te tu. Mai în spate, Eric. David. Acum mai sus. Bravo. Tot așa, Eric, tot așa. Bravo, continuă să datorezi! Continuă, Călin, trebuie! Bravo! Lasă-l pe Călin, ia-ți adâncime! Mișcă-te! Ștef! Mai aproape, Eric. Hai, mă, ce e și tu? Hai, Eric. Hai, Sebi! Urcă! Bravo! Nu mai da minge, încearcă să ții mingea la tine! Călin, încearcă să urci mingea la tine! Mișcă-te, mișcă-te! Hai, Eric. Și! Rămâi acolo, Sebi, acolo, mingea jos! David, schimbă-l pe David, pe Călin. Hai toți în față! Eric, cine David ataca? Bea apă, Eric, și respiră. Damian, pustă-l, Damian! Bravo! Urcă! Hai, Damian, așa! Rezolvă spate, Sebi! Așa, Filip, așa, atât, Filip, atât! Eric, partea cealaltă! Să primește! Și! Bravo! Hai, David. Pe stângul! Haide, din grupe pe teren. Dacă discorde, îi bateți, hai. Hai, David, Așa, haide! Bravo! La loc, fiecare cu om, Filip mai sus, Sebi în spate. Hai, Damian! Hai, Dami! Hai, Dami! Ault. Și! Ault. Repede, pas, repede! Cu Filip! Filip! hai, bate. Stai, mă, iar, nu mai veni aici să aglomerezi! Haide-mă, eu chiar dacă nu e, că o să vină! Așa! Edi! Pleacă partea cealaltă, du-te în partea cealaltă! Ștefan, liber! Mamă, zici că sunteți dușmani? Ia-că simplu că ai portat! Simplu că l-ai portat! Urmărește! Singur, David! Fără faul, David! Direct! Hands. Edi, bate Edi! No, Edi, Matei, lasă să bate! Bate, Edi! Bate! Bravo! 2 milioane. David! Edi, Șerban!
Urcă, Filip, urcă, Filip. Hai, Filip! Ușor, roșu. Joacă! Și? Roșu. Hai, băi, care, da? Și? Haide, Vlad! Haide, Vlade! Pas! Pas! Ține de minge, nu pierde! Ușor! Ușor, David! Joacă! Edi, Vezi că pleacă Filip! Filip! Cum stai? Și? Urcă! Edi, pe comoară să recuperezi! Șut! Bine! Hai, Filip! Hai, Filip! Hai, Filip! Așa, Damiane! Și? Haide, pleacă de acolo. Hai, joacă! Hai în fața lui, David! Haide, Vlade! Haide, Vlade! Hai să faci, bine? Armate. Hai să faci! Ești bine cu mine? Nu mă duc de la... Hai, că-ți pleacă! Roșu, nu partea Ia ta. și bate mai în față, Filip, mai în față, mai în față, mai în față, mă, mai în față, mai în față, acolo de cu mingea. Hai, că-ți pleacă. Hai, nu spatele. Nu suntem atenți deloc, mișcă-te. Unde dai? Da, continuă! Dă-i! Bravo! Hai, hai. Hai, Rami, hai, ajută. Hai, Sus, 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 sus! hai, Edi, vreau să dacă toți acolo. Și! Bravo! Ține-o și ajută. Haide. Hai, după un gol. Bravo, Alex! Nu face repede. De la faul. Hai la om, Edi. Edi aici. Păi ține-ți în partea ta, mă. Și, mișcă-te, Damian, și te întorci. Hai, Damian. Hai, Dami! Hai, Dami! Singur și joc! Urcă, urcă, urcă! Bravo, amândoi. Ușor, Arbate. Hai, da. Hai, David! Roșu. Ia și bate, Filip. Hai, Filip. Vlad, Vlad, repede. Acolo, caută loc liber. Hai departe! Nu te ok, că Damian, uitați-vă cum stați iar. Ia spate. Ia spate. Mișcă-te, mișcă-te. Dă-i! Damiane, pleacă, mă, Damiane! Damian! David, hai un pic să respiri! Hai, Vlad, hai la pas, hai la pas, hai la pas. Ia în fața, Vlad. 300! Păi n-am 3, dar 2. 300. Dă-i-o! Mișcă-te, Edi! Nu sta cu mâna pe sus, mișcă-te! Acolo dacă primești ea! Adorează! Ușor, Arbate. Alex, deschide, deschide, deschide. Ești. Haide, Pleacă. da, Edi, prin spatele. Nu, mă. Dă-i-o, că pleacă. Hai, cu Mariuc. Bate repede. Hai, Damian, hai, Damian. Spatele lui, nu în față, în spatele Mișcă-te. lui. Să-l vezi. Da, Eric. Pune presiune. Haide. Hai, Eric. Bravo, Edi, haide. Bravo, Eric. Arbate. Băi,
adică să-l prind. Direct. Pune-mă stângul ăla. Dă-i-o! Dă-i-o! Pas. E pe stângul tău, liber, da? Hai, spre fi! Hai!